Plită. Până Traian și Radu stau de veghe la straja laptelui, eu vreau să vă zic că acest tânăr a lansat câteva piese, este interpret, producător și chiar compozitor. Este supărat pe posturile de televiziune și de radio că nu este promovat. El spune, mai multe detalii pot oferi doar în fața camerelor de luat vedere în interviurile ce mi le vor solicita, dacă încă vor exista aceste interviuri. Am citat dintr-o declarație pe care a postat-o pe pagina lui de Facebook. Toli Druga astăzi, la verandă. Bună seara, Toli. Uite, vezi, noi am acceptat provocarea. Vă mulțumesc foarte mult că doar voi, prin simplitate, puteți cuceri dragostea poporului și foarte fericit am venit la voi că mă întâmpinați ori de câte ori aveți plăcerea cu zâmbetul pe față. Prielnică ți-i soarta mai departe, așa spunea Shakespeare într-o piesă. Deci, uite, ai venit să ne spui de ce ești supărat pe televiziune și pe radio. De fapt, domnul Andrei, eu nu sunt supărat pe toate televiziunile, dar sunt supărat pe unele. Pe unele. Care... Ca să nu dăm nume. Nu dau nume, evident că nu se face public toată chestia asta. Sunt supărat pentru că se cer niște sume pentru promovarea unui videoclip cam exagerat în Republica Moldova. Pe când în alte... Politica e foarte mare în Europa. Acolo televiziunile umblă după tine și te vânează, dar aici trebuie tu să dai din coate ca să ajungi la poarta unui boier, să spunem așa. Crezi că acolo nu se plătesc bani pentru ca să apară pe ecran? Și acolo se investesc, dar acolo investițiile merită. Aici nu este un showbiz foarte bine dezvoltat, aici showbizul este doar petrecerile private și asta e. Am zis că ai lansat câteva piese. Hai să facem și o scurtă trecere în revistă a biografiei tale de creație. Ce piese ai la activ? La activ, ale mele compuse de mine, muzică, text, care mi aparține și am și drepturi de autor, sunt patru. Patru piese. Sunt bune. Decât cineva îmi spunea, băi, Tole, fă piese cantitate. Cum să facem Moldova cantitate? Cine ascultă cantitate, ascultă cantitate. Cine calitate, mai bine calitate. Daniela, dă-mi, te rog, un șervițel pentru Toli, că a transpirat. Pe drum este transpirat foarte... pentru că ai emoții sau pentru că e cald? Sau... Eu deja sunt obișnuit foarte bine cu camera de luat vedere, dar nu că am emoții. A venit și traficul este foarte și un domn m-a sunat de pe numărul de telefon al mașinii, că eu am plasarea. Ștergeți fruntea așa, nu te jena, simte-te ca acasă. Uite, Traian ți aduce un rulou între. Mersi. Mașina este foarte caldă, aici la dumneavoastră tot este foarte cald. Nu știu, atmosfera este de la termocom sau este de la sufletele dumneavoastră, dar e fain. De la bucătăria lui Traian, de acolo vine toată căldura. Și șemineu avem. Și de la frumusețea Danielei. Aha. Nu mai zic de șemineu, ăsta e pe locul 3. Da, și Daniela este, să precizez, o domnișoară foarte bună la inimă, din câte știu eu, din câte am auzit. Nu știu precis, gata. Nu știu ce. S-a topit inima, nu-ți mai dă întrebări provocatoare astea. Nu, gata, eu sunt un băiețaș foarte urât. Eu sunt un urâțel. Toli Druga, Toli Vraga, știi, tot îmi vine să zic așa în limba rusă. Așa și vecinul meu, Ion Rață, din Catarsis. Ia, vreau Toli Druga, Toli, Toli Vraga. Îmi spunea, Toli Drug, Toli Nidrug. Ești vecin cu Rață? Da, sunt vecin cu el și încă câțiva vecini acolo, ca să nu le mai dau nume. Dar cine face mai multă gălăgie, tu sau Rață? Să vă spun un secret? Da. Eu fac gălăgie doar atunci când mă roagă cineva să-i cânt o piesă romantică. Ori una de petrecere. Piesele romantice acasă... sunt gălăgioase în viziunea ta? Și gălăgioase pentru că eu acasă am boxere foarte de 2000 de vați. Așa. Și când pornesc deci toate răsună tot buicane pe acolo. Da, îmi cer scuze de la vecini, dar de grabă îi anunț că mă mut de acolo, pun alți găzdași și îmi procur alt apartament pentru că... Tot nu-ți imaginezi ce noutate bună le-ai dat lor astăzi. Eu vreau să-ți propun ceai, pentru că atunci când transpiri trebuie să bei un gât de ceai. Da, mersi frumos. Toli, spune-mi, te rog, ce studii ai dumneata? Ce studii muzicale? De muzicant, studiile mi se trag de la tatăl meu, care a cântat cu regretata maestră Maria Drăgan, care în memoria ei este și o stradă la Ciocana. Mm-hmm. Și eram foarte mic. Ăsta este un virus la mine, muzica, nu știu. Dar consider că, nu știu, unii oameni fără școală fac lucruri mult mai bune decât aia cu școala și viceversa. Nu cred că m-ar reprezenta niște studii, ori m-ar reprezenta alte chestii. Mă reprezintă ceea ce sunt ca om și ceea ce redau. Crezi că un artist, un interpret profesionist nu are nevoie de studii?
are nevoie de studii, dar eu studiile le am de la tatăl, la chitară. Așa. Și tatăl tău a cântat la chitară? Tatăl meu a foarte fost bun, profesionist? Foarte bine cântă la chitară. Și acum cântă? Și acum cântă și țigănești de el care este dorești. Și principalul tău examinator, principalul tău judecător, apreciator? Nu, că acolo profesorul de educație fizică spunea că la educație fizică, dar tatăl meu la muzică. Uh-huh. La educație fizică, la muzică. Și până la urmă, profesorul de una zi mă văzuse la un post de televiziune care să nu-i dau denumirea și spus, stăteau de vorbă cu tatăl meu și, băi, Ilie, să știi că tot pe urmele tale am mers. Tatăl se numește Ilie. Ilie, da. Aha. Să trăiască, salutări, lui tătii. Da, mersi. Salut. Cum și... repeți? Cum repeți tu pe asta? Câte repetiții ai pe săptămână? Repetițiile la mine sau cum sunt... le organizezi? La mine repetițiile, de fapt, sunt în cap formate și așa. Mie multă repetiție nu-mi trebuie. Așa, am înțeles. Prind firul din zbor, rapid. Adică nu stai mult asupra gamelor, asupra solfegiului. Sunt copilașii ăștia care le dau ore de canto, că cineva poate să gândească, uite bă, ăsta fără studii, dar chiar... Nu ai nevoie de ore de canto. Eu dau ore de canto la alți copii și fac piese. Așa. Și prinde foarte bine chestia asta. Are priză când ai talent de la Dumnezeu, școala vieții. Să presupunem că radiourile și televiziunile nu te invită. Sau te invită mai rar, ca așa ai spus. Răruț, dar drăguț. De ce crezi? Că numai din motiv că nu ai cu ce să plătești? Sau e vorba și de alte, eu știu, tertipuri? Aici în Moldova aș spune eu ceva, dar nu știu, cumătrismul e la modă. Asta ai spus-o pe Facebook, adică nu este un secret dacă îl repeți. Aici se cer sume enorme, cred că de la unii oameni care nu prea au relații. Uh-huh. Dar nu totul se bazează pe relații, totul se bazează pe omenie, pentru că toți suntem muritori de rând și toți avem o moarte ca și... Toți îi datorăm lui Dumnezeu, suntem datori în fața lui Dumnezeu. Exact, da, același lucru doream și eu să spun, dar nu se merită să bagi o groază de bani în niște piese care, de fapt, sărmanul interpret de Republica Moldova, vai și amar de capul său cum bagă într-o piesă, cum într-un clipuleț, cum într-un proiect, ceva de genul ăsta. Da. Dar la nunți cânti? Cânt, foarte bine cânt. Și ești solicitat? Câte nunți ai avut anul 2013? Nu mai țin minte, dar sunt solicitat datorită unui fapt. Care? Cărui fapt? Că din nimic știu să fac atmosfera și mai sunt și reprezentat la o revistă de tot din țara, nu-i dau nume iar. Domnul Toli, și... domnul Toli, vă rog să-mi iertați tupeul, dar aș vrea să știu pe viitor. M-a rugat Daniela să vă întreb cât costă serviciile dumneavoastră la o nuntă? Depinde de ce solicită omul, câte instrumente, câte... Deci maximum cât pot să cheltuiesc eu ca să... Nu, la tine o să vin gratis. Gratis? Dar la un vecin de-al meu... Și gratis. Nu, serios, dacă ar vrea lumea... Acum vă vede o țară întreagă. Dacă ar vrea să vă invite. Lumea dacă mă invită, costă serviciile nu se face publică chestia asta. Asta este o... Se negociază. Dar e accesibil? Atunci când știi să faci atmosferă și când omul te place. Asta dacă nu te place, chiar nu se merită să te invite. Dragi cetățeni, este accesibil să-l invitați pe domnul Toli la nunta dumneavoastră. Nu costă chiar atât de mult. Trend, tu știi, eu am rămas blocată la gândul cu talentul. Deci da. Toli a spus că dacă ești talentat, nu-ți trebuie să faci altceva. Nu știu, și eu mă consider talentată, dar parcă fac ore de dicție, de limbă română. Poate vreau să cresc într-un an și tu tendința asta să crești, să evoluezi, să încerci ceva mai nou. Poate ai nevoie de o altă părere, un profesionist care să te ghideze, să se împărtășească cu experiență. Daniela, experiența vine de la școala vieții. Am mai spus și eu mai spun încă o dată. Dar dacă cineva... Asta, câți ani ai tu? Câți ani am? Wow! Wow, wow, wow! Adică nu ești domnișoară. 27, cu și 28. Să presupunem că școala vieții încă are să-ți ofere multe lecții. Foarte multe. La orice om calcă pe treptele vieții. Apropo, noi avem pe o pagină, Veranda. Toată lumea este invitată să intre pe pagina Veranda, să dea un like, să găsească rețete, poze, istorioare Hazli, acolo vă așteaptă de toate. Și aici, pe pagina Verandei, am stabilit un sondaj, da? Încercăm așa să vă punem o întrebare. Astăzi, la Veranda, vine interpretul care se consideră subestimat. E vorba despre Toli Drug. Și ce părere aveți? Deci, sunteți invitați să intrați
să participați la acest sondaj. E foarte simplu, încercați și voi să faceți față. Vă așteptăm acolo pe pagina verandei. Între timp, Tony Drug a intrat pe scenă la veranda și o să ne cânte. Să-ți iubești numai nevasta, nu nevasta altului, măi, că-i păcatul dracului, măi. Dacă ai prieten să cinstim, taradadai, taradada, dacă să ne veselim, taradadai, da. Dacă doar o viață trăim, taradadai, taradada, dacă pe urmă îmbătrânim, taradadai, da. Femeie o mie, că dacă m-oi însura, măi, mă umoară socră mea, mă. Dacă ai prieten să cinstim, taradadai, taradada, dacă să ne veselim, taradadai, da. Dacă doar o viață trăim, taradadai, taradada, dacă pe urmă îmbătrânim, taradadai, da. Mai trăim, mă. Bătrânețe, haine grele, vai de păcatele mele. Dacă ai prieten să cinstim, taradadai, taradada, dacă să ne veselim, taradadai, da. Dacă doar o viață trăim, taradadai, taradada, dacă pe urmă îmbătrânim, taradadai, da. Dacă ai prieten să cinstim, taradadai, taradada, dacă să ne veselim, taradadai, da. Dacă doar o viață trăim, taradadai, taradada, dacă pe urmă îmbătrânim, taradadai, da. Tony Druga, cel care se simte jignit, marginal de televiziune, de canalele de televiziune și de radio, astăzi la Veranda. Atențiune, vă reamintim pe pagina noastră de Facebook, Veranda, jurnal TV.md, o să găsiți sondajul de opinie și o întrebare la care vă rugăm să răspundeți pe parcursul emisiunii. Ce notă, cu ce notă apreciați piesa lui Tony Druga, pe care ați audiat-o adineauri, piesa Să-ți iubești numai neva, asta o piesă haioasă, așa, așa îi zice despre ea Tony Druga. Deci aveți și câteva opțiuni, bifați ceea ce credeți. Din la dumneavoastră în emisiune, foarte multă lume, dar de fapt la noi Moldova persistă mai sus de toate, invidia persistă și lasă-mă invite la petreceri lor să le cânt live, să le fac atmosferă. Din cauza asta crezi că te-au subapreciat astăzi? Acolo o să... Păi nu știu, lumea este mai mult invidioasă decât își vede decât își văd de treburile lor. Dacă nu ai fi fost interpret, cine ai fi fost? Sportiv de performanță, pentru că am fost dublu campion la volei pe Răunul Hâncești, la... cu echipa. Tole, dar nu e târziu, 27 de ani, viața e încă înainte. Știu că nu e târziu, dar acest degețel nu prea face față. Poate antrenor? Antrenor? Păi nu știu, mă mai gândesc. Cineva te-a încurajat și a spus că ai mult de lucru, dar dacă îți dorești într-adevăr atât de mult să cucerești Olimpul muzical, trebuie mult, mult să muncești. Și cineva a spus că prea mult repeți eu. Deci poate te-au făcut nemodest. Bine, tu ai spus că oamenii sunt invidioși să fie și așa, dar poate într-adevăr să încerci să abordezi altfel
această meseria ta de a fi, de a face muzică. Poate pe tine să te abordezi altfel. Sau poate alte texte un pic mai profunde, așa, mai... Bă, ce sfătoși suntem noi. Haideți să vă spun un lucru. Acești oameni care mă apreciază, eu le zic să mă aprecieze în continuare. Că e plus, că e minus, dar dacă nu aveam calități vocale bune, cred că nu mai eram invitat la un post de televiziune din Italia. Nu, nu vreau să-i dau denumire. Sau se poate să-i dau denumire? Da, sigur că poți. În Italia, de ce nu? Italia, da. La Rai 1? Milano, Tele Milano TV. Uite așa. Am fost invitat acolo de către o domnișoară să cânt această baladă de dragoste care se numește... Păi uite, Tolică, și noi te-am invitat astăzi.